Bună ziua tuturor! Noi am pregătit un material împreună, dar să știți că va fi interactiv. Nu scăpați un pic așa de școală și de disciplină, ceea ce va fi un lucru bun pe termen lung. Când veți fi de o seama noastră sau a părinților voștri, o să spuneți, mulțumim. Mai așteptăm, noi avem răbdare. Asta e una dintre calitățile principale pe care zicem noi că le avem ca și cadre didactice. În primul rând vreau să mulțumim doamnei Haraga, familiei Haraga, că ne aduce în fiecare an o mostră din cultura greacă. Noi ne mândrim brăilenii că suntem un oraș multietnic și multicultural. Toți știm despre greci, bulgari, ruși, boveni și așa mai departe. Dar de cele mai multe ori avem nevoie să și vizionăm și să participăm interactiv ca să conștientizăm acest noroc al orașului nostru și fără familia Haraga, care an de an, cu ghilimele, strigă catalogul aici la muzeu, am fi vorbit amândouă la istorie niște vorbe, hai să le spunem, nu neapărat, niște vorbe care aveau nevoie să fie demonstrate. Cred că am zis mai bine așa, Silvia, nu? Și noi ne putem lega de acest eveniment atât la orele de istorie cât și la orele de educație sociale și vă mulțumim din suflet, doamna Laura Haraga, că v-ați rupt din timpul fiecare an să veniți aici la muzeu. Mulțumim și muzeului de asemenea pentru că ne simțim ca acasă, avem atât de activități aici, încât chiar putem să spunem că ne simțim ca acasă. Și pentru că în sală predomină copiii de clasa 5-a și a 6-a, și a 7-a și a 8-a aici colo, știu că încă nu ați învățat la istorie despre Grecia antică, urmează, asta e programa școlară, poate că o să fie acum un avantaj pentru voi, că aveți așa niște informații în plus față de colegii care nu sunt prezenți. Mai mult decât atât, nici clasa 7-a încă nu știe ce s-a întâmplat cu acest Mussolini și despre ce este vorba în cel de-al doilea război mondial. Iarăși este un avantaj pentru voi, pentru că o să urmeze să învățați conform programei școlare. Cumva Oca este un pic mai privilegiată pentru că are idee și de Grecia antică, are idee și despre regimul fascist, dar am pregătit cu colega mea, sper să mă aud, am pregătit cu colega mea un material pentru toată lumea, sau așa ne-ar plăcea nouă să credem, să vorbim pe înțelesul tuturor. Noi vă mulțumim că ați venit sâmbătă la ora 11 la muzeu, atât copiilor cât și părinților care sunt prezenți în sală și ținem să vă mulțumim că vă implicați și această legătură între școală, familie și instituții de cultură trebuie să reziste, pentru că altfel nu vom rezista noi, ca oameni. Și o să știți la finalul zilei cu siguranță semnificația acestei zile, pentru că o să o tot repetăm și doamna Haraga, un pic și eu, și doamna Manea, astfel încât plecăm mai bogați și nu neapărat cu informații, că nu doar despre informații este vorba, ci despre a forma niște atitudini și niște comportamente pe care să le aplicăm, nu doar despre care să știm și atât. Da? O să am nevoie așa să mă urmăriți, că o să vin așa printre voi titil și fără să știți cui am cu microfonul să adresez o întrebare, așa că mare atenție și lăsăm telefoanele, nu e cu nota Andrei, nu te panica, dar încercăm să vă ținem activ, implicați și să nu vă plictisiți. Chiar dacă este un subiect, să zicem, un pic peste nivelul clasei în care sunteți voi acum să fiți la școală. Sunteți de acord? Oh, cât entuziasm! Da? Da. Ok. Ne pregătim. Bun, am să rog pe colegul nostru să ne ajute cu primul slide. O să iau foarte puțin din ceea ce a spus doamna Haraga și anume că această zi, ziua demnității sau ziua Marelui Nu, are așa ca început, să zicem, ziua în care Mussolini i-a dat ultimatum premierului grec Ioannis Metaxas de a permite trecerea trupelor italiene prin Grecia, altfel avea de înfruntat războiul. Premierul grec a răspuns cu un categoric, sper să spun corect, ohi, care înseamnă nu. La nici 2 ori Grecia era atacată, intrând astfel în cel de-al doilea război mondial. Abia în următorul an, în luna mai, poporul s-a eliberat și, evident, de atunci, până în prezent, toată Grecia sărbătorește ziua demnității, comemorând eroii care au luptat împotriva fascismului. Dar este un cuvânt greu de imitat. Și este un cuvânt greu nu doar pentru voi. Este un cuvânt greu și pentru noi. Îl tot pomenim, îl tot aducem în discuții, dar nu știu dacă cineva, chiar și de cei maturi, știu ce înseamnă
înseamnă demnitate sau pot defini această demnitate. Am căutat în dicționarul explicativ al limbii române, sunt niște exprimări, așa să zic, care nu ajung la voi copii. O să încerc cu ajutorul altor definiții și altor oameni învățați, că tot Greciei aparține expresia știu că nu știu nimic, a lui Socrate. Grecia este, după cum știți, creatoarea și a filozofiei, dar și a democrației, pentru care îi mulțumim, pentru că ne simțim astăzi în siguranță și sper să ne simțim cât mai mult timp, apropo de ce spuneați războiul de la granițele noastre. Și am zis eu așa, grecii sau pentru greci, ziua demnității înseamnă următoarele lucruri. Nu înseamnă a nu-și pleca coloana vertebrală în fața nimănui. Țineți minte. Nu înseamnă a lua propriile decizii, chiar dacă acestea nu sunt pe placul altora. Nu înseamnă refuzul de a face jocuri care nu sunt în interesul lor. Nu înseamnă a nu renunța la o identitate națională, indiferent de trecerea timpului. Nu înseamnă că trebuie să-i respecti în țară, trebuie să respectați în țara lor, indiferent de opiniile contradictorii. Deviza acestor greci a fost, așa cum a menționat și doamna Haraga, libertate sau moarte. Și-au dat dovadă de o compatibilitate extraordinară și de un patriotism adevărat, fapt ce l-a făcut pe Winston Churchill să menționeze că nu grecii luptă ca eroi, ci eroii luptă ca grecii. Pentru Grecia, această zi are, pe lângă însemnătate istorică, o importanță morală aparte. Amintește de valorile elene și, dintre toate cele, amintește de demnitate. Haideți să vedem așa, chiar dacă nu puteți să dați așa un răspuns clar sau corect, facem un brainstorming. Ce crezi tu că înseamnă demnitate? Dă-mi un sinonim. Poți să spui nu știu, să știi că eu schimb să spui nu știu. Nu e nimeni enciclopedie pe fața pământului. O să învățăm, da? O să aflăm. Ce crezi tu că înseamnă demnitate? Ce crezi, Antonia, că înseamnă? Raisa. Onoare. Un sinonim bun. Bun. Altcineva mai încearcă demnitate? Ok. Imediat vin. Ce crezi tu că înseamnă demnitate? Tot auzim demnitate. Curaj. Foarte bine. Și curaj. Onoare și curaj. Două răspunsuri cu care cu toții suntem de acord. Totuși, vorbim despre demnitate, nu vorbim despre ceva ușor de definit. Așa cum ați văzut de acolo, sper că n-ați tras cu coada ochiului, eu n-am fost pe faldă, în dicționar o să apară onoare, prestigiu, autoritate, prestanță, seriozitate, renume, reputație, glorie, mărire, slavă, valoare, merit, însemnătate, importanță, respect, stimă, cinste. Și tot așa. Este atât de importantă această valoare, demnitate, încât este menționată în Cartea Drepturilor Fundamentale a Uniunii Europene. Mai exact în articolul 1, unde se menționează că demnitatea umană este inviolabilă. Aceasta trebuie respectată și protejată. Și de asemenea o să o găsim și în preambulul Declarației Universale a Drepturilor Omului, în preambul, unde se specifică, considerând că recunoașterea demnității inerente tuturor membrilor familiei umane și a drepturilor lor egale și inalienabile, constituie fundamentul libertății, dreptății și a păcii în lume. Inalienabil e ceva ce nu poate fi înstrăinat, o parte dintre voi poate ați întâlnit cuvântul, inviolabil ceva ce nu poate fi încălcat. Ca să și explicăm termenii care pentru unii poate ar părea că ar fi limbaj de lemn. Să știți că am emoții. Nu știu dacă se vede sau se simte, dar cu siguranță am emoții, pentru că vreau să mă înțelegeți. Istoria nu înseamnă doar să memorăm informații. Istoria înseamnă să ne înțelegem trecutul. Oamenii care nu-și cunosc și nu-și înțeleg trecutul, nu înțeleg nici prezentul, să știți. Și uitați-vă în jurul fostul. Cu adevărat știm ce a fost în trecut și nu doar ca să nu repetăm greșelile, a fi de preferat, ci să și învățăm din actele lor de curaj, din exemplele pe care le-au dat, chiar dacă intră la așa da sau la așa nu. Nu putem să înțelegem prezentul și se întâmplă cu țara noastră, apropo de patriotism, sau se întâmplă la granițele noastre, dacă nu știm trecutul. Și trecutul înseamnă, repet, să-l înțelegem, nu doar să cunoaștem niște date istorice și atât. Demnitatea, cea care îmi place mie cel mai mult din cele 4
citate pe care le-am selectat este următoarea și din punctul meu de vedere, că ne naștem cu ea, este amprenta noastră supremă de ființe umane. Kant spunea că oamenii au valoare, chiar dacă sunt bolnavi, chiar dacă nu pot lucra. Vorbim despre valoare, vorbim despre demnitate. Și fiecare persoană are această demnitate pentru că este om. Uneori, referirea la demnitatea umană exprimă valoarea de neînlocuită a ființelor umane. În alte contexte este vorba despre interzicerea exploatării oamenilor. În altele desemnează respectul de sine, sau respectul, am spus și voi, fiind dezbătute atât integritatea morală cât și cea corporală a oamenilor. Din punct de vedere legislativ, demnitatea umană definește valoarea egală a tuturor oamenilor. Prevede drepturi egale pentru toți, indiferent de originea, sexul, vârsta, religia, limba, statutul social, orientarea sexuală, cetățenia, opiniile politice sau de altă natură ale persoanei. Și știu că le știți și de la istorie și o să le învățați și cei mici la educație socială. Filozofia s-a născut în Grecia și de aceasta am zis să abordăm subiectul și dintr-o perspectivă filozofică, la nivelul nostru de clase de gimnaziu, pe care cu siguranță, dacă vă pasionați, o veți dezvolta la liceu și nu numai. Și am zis că un pic așa din ce să vă citesc acum, vă veți regăsi în materie de clasa 6 la capitolul Renaștere și Umanism, în care veți învăța despre acele persoane care efectiv ne-au schimbat lumea și datorită cărora astăzi mergem, exact cum a spus și doamna Fraga, și vedem istorie la tot pasul. Efectiv, sunt țări care au orașe definite ca un muzeu în aer liber. Și avem aici o școala din Atena, reprezentată de Rafael, o imagine care înfățișează filozofii greci, clasici, celebri într-un cadru inspirat de arhitectura greacă veche. Fresca se află la Vatican și apar mulți filozofi, dintre aceștia o să le număr pe Diogene, Euclid, Arhimede și Pitagora, iar în centrul lor sunt reprezentați celebri filozofi Platon și Aristotel. De ce? Pentru că cele mai notabile dintre școlile influențate de învățătorii lui Socrate au fost Academia Platonică, evident fondată de Platon, și școala peripatetică fondată de Aristotel. Nu vă panicați, le veți învăța și fără să vă dați seama, o să vă amintiți de această zi la muzeu, când de ziua demnității sau ziua Marelui Nu, îți furați statul. Următorul slide o să prezinte sau o să vă reamintească care sunt sărbătorile naționale ale Greciei, așa cum a menționat și doamna Haraga, și evident că se organizează parade și diverse, nu știu, dansuri, cum ați spus, și în toate orașele în care se găsesc comunitatea elenă, știu că și în România sunt foarte multe, în special în județul Constanța, de această sărbătoare. Și amintim încă o dată că pe 25 martie poporul grec sărbătorește ziua națională, numită Ziua Independenței. În România, din 2019, pe 9 februarie, ne întâlnim la Muzeu de Ziua Limbii Elene. Data a fost aleasă pentru că marchează comemorarea poetului național, așa cum a amintit și doamna Dionisos Solomos. Și astăzi, adică pe 28, azi este doar 26, Grecia serbează ziua demnității, cea pe care stângaci am încercat să vă explic, considerată a doua zi națională, ziua când Grecia comemorează eroii căzuți în lupta antifascistă. A spune nu, și mulți dintre noi și adulții trebuie să învățăm să spunem uneori nu. Este greu, să știți. Este foarte greu, mai ales când ești presat de societate, de serviciu, de familie, coborând cu picioare pe pământ în viața reală, să spui nu, a ajuns în prezent un act de curaj. O să mă înțelegeți voi, dar cu siguranță adulții mă înțeleg. Dacă ai curaj să spui nu, ar fi frumos și argumentat, așa cum vorbim noi la oră, că orice opinie trebuie argumentată, ca să fie acceptată mai ușor, nu neapărat în totalitate. Este nevoie de curaj, e nevoie de, cum să spun, onoare, stimă de sine, exact ceea ce ne-au transmis grecii încă din antichitate până în prezent. Că nu doar ziua Marelui Nu arată curajul grecilor, să știți, dar vă las să descoperiți clasa 5 în timpul orelor și partea de istorie, un pic de atenție acum, este așa
destul de minuțios prezentată, pentru că o cunosc pe colega mea, Silvia, care îi mulțumesc pentru colaborare. Mulțumesc. Mulțumim doamnei Bășinică. Am să trec mai repede peste informațiile care deja s-au spus. Normal că ele sunt aceleași. Numai formatul diferă puțin. Da? Ziua Marelui Nu pe care o sărbătoresc grecii pe data de 28 octombrie reprezintă acest refuz de a lăsa armatele fasciste să intre în Grecia. Aveți în imagine pe Yanis Metaxas, premierul care atunci a spus nu, la ultimatumul pe care i l-a dat Benito Mussolini în noaptea de 28 octombrie 1940, la o oră foarte matinală, la puțin timp după ora 3 dimineața. Ce s-a întâmplat? I s-a cerut ca premierul să fie de acord cu intrarea trupelor italiene în Grecia și pentru ocuparea unor puncte strategice care nu erau menționate, nu erau precizate, deci de fapt era vorba despre ocuparea Greciei, pentru că Mussolini, unul dintre participanții la axa statelor care și-au dorit să rescrie istoria și să stăpânească lumea, considera că este dreptul lui asupra peninsulei balcanice în mod special, da? Și își dorea foarte mult ca succesele lui să le atingă pe ale dictatorului Hitler. Normal că în urma acestui refuz, armata italiană a intrat în Grecia. La puțin timp după refuzul, după acel ori pe care l-a spus premierul, dați un pic mai departe, vă rog. Și premierul la radio a ținut un discurs înflăcărat. Atât de înflăcărat a fost încât oamenii au ieșit pe stradă, fluturând steaguri, interpretau cântece patriotice și în acea zi, cu atâta încărcătură emoțională, s-au înscris foarte mulți ca voluntari, atât bărbați cât și femei, cum ați văzut și în primul material prezentat de doamna Haraga. Bun, mergem mai departe. Da, și să nu uităm că de aceste zile naționale, cum și noi de 1 decembrie, când sărbătorim, avem zi liberă și normal că este o mare bucurie, numai că trebuie să ținem minte și evenimentele care au adus aceste zile libere, da, și care au fost presărate cu multe jertfe. După cum v-am spus, Metaxas a refuzat intrarea trupelor italiene. Ce s-ar fi întâmplat oare în anul 1940 dacă și România ar fi refuzat să cedeze niște teritorii? Da, și a cedat foarte multe, după cum știu cei care sunt acum în clasa 8-a. Din păcate, trupul țării noastre atunci a fost ciopărțit, deci iată că și noi în 1940 am avut un episod foarte trist. Mergem mai departe. Au luptat sub deviza libertate sau moarte. Îi întreb pe cei care sunt acum în clasa 8-a. Mai țineți minte sub ce deviză au luptat soldații români în primul război mondial? Nu puteți spune, să nu spuneți, nu știu. Nu se poate. Pe aici nu se trece. Da? Ei, era cam același lucru. Da? Libertate sau moarte. Asta s-a întâmplat atunci. Și celebrul discurs al lui Winston Churchill, da, care spunea că eroii luptă ca grecii și nu invers. Practic, ne-au dat o speranță foarte mare. Știți care a fost aceea? Că statele fasciste, care păreau invincibile, pot fi învinse. A mai fost o victorie, a fost o victorie aeriană. Mai țineți minte cine a obținut această victorie, dar de data aceasta împotriva Reichului German? Jens Maria. Marea Britanie, da, a fost prima înfrângere aeriană. De data aceasta vorbim despre o înfrângere terestră, da? Pentru că oamenii erau înspăimântați, cei mai mulți renunțau, dar iată că o țară atât de mică a luptat, da? Apărându-și teritoriul, nu a contat că ei erau mai puțini.
Știți care era procentul? Era de 1 la 10. Mai ține minte, cei care sunteți a 6-a, unde am mai avut acest procent într-o bătălie a grecilor? Zi, Maria. Nu mai țin minte? Nu să nu intre pe cei care dacă eu nu mai țin minte. Știi, Alex? Hai că v-a plăcut atât de mult. Nu știu. Nu? Bine, vă spun eu. Bătălia de la maraton. Da. Aha. Aha. Da. Voi partea să jos, voi mai avem până ajungem acolo. Bun, mulțumesc frumos. Mergeți un pic mai departe. Iată de ce își dorea atât de mult Mussolini să ocupe teritoriul Greciei. Era foarte ușor. De ce el a gândit că este foarte ușor? Ocupase deja Albania. Iar din Albania doar un pic trecea granița și ajungea foarte repede în Grecia. Și atunci, deși el a fost avertizat de generalii săi că nu este bine și nu este nici armata suficientă pentru a ocupa Grecia, însă s-a găsit unul dintre ei care era mai apropiat și care a dat încredere în această inițiativă. A zis că da, se poate, trebuie să atacăm Grecia, imediat vom ocupa Grecia, nu va fi nicio problemă. Din nefericire pentru el nu a fost așa. El nu l-a anunțat nici pe Hitler, care era colaboratorul și rivalul său, putem să spunem. A făcut un pas la care nu se aștepta nimeni și, într-adevăr, intră în Grecia, dar lucrurile nu vor merge așa cum și-au dorit el. Pentru că, într-adevăr, deși era acest procent de 1 la 10, eroismul a fost de neegalat. De aceea, dragostea de țară și patriotismul nu trebuie să dispară niciodată. Pentru că înflăcărarea lor a fost atât de mare, deși erau puțini, cu prețul vieții au luptat într-adevăr și deviza libertate sau moarte a fost îndeplinită cu succes. O să mergem mai departe puțin. Cred că te rog pe tine că Domnul face și poze și este mai greu. Lăsați-mă. Da, și iată aici avem avioanele engleze care au susținut atacurile contraofensiva armatei grecești. Și da, explicația faptului de ce a fost atât de ușor italienilor și de ce au crezut că vor cuceri atât de repede Grecia. Iată-l pe regele de atunci al Greciei, George al II-lea. El avea o orientare spre Marea Britanie, era anglofil, pe când Metaxas, să știți, că avea o orientare spre Germania, era germanofil. Și iată că, în ciuda acestui fapt, până la urmă a primat interesul poporului și patriotismul, da? Și dragostea față de țară. Și a avut acest curaj să spună nu. Atât de important a fost ziua aceasta că a devenit, da, a doua zi națională a Greciei. Provocarea pentru greci, pretextul, da, a fost bombardarea unui vas elen și exact de Sfânta Marie. Să știți, grecii sunt foarte credincioși, ca și poporul român. Da, exact pe data de 15 august, vasul grecesc Elia a fost scufundat. Bineînțeles că oamenii au fost luați prin surprindere. Vă mai aduceți aminte din primul război mondial de scufundarea unui vas care a adus intrarea unei mari puteri în acest război? Aoleu! Cine faceți istoria? Nu este vorba despre. Eram deja în război. Să o întrebăm pe doamna? Statele Unite ale Americii. Mai țineți minte clasa 8-a, da? Bun. Când nemții au scufundat un vas american și iată că America a intrat în război. Numai că aici a fost altă situație, da? Bun. Mergem mai departe. Aici avem o imagine document, soldații italieni care au invadat Grecia și începutul campaniei din Balcani celui de-al doilea război mondial. Pentru că ce-și propusese Mussolini? Marea Mediterană să devină lac italian, să stăpânească această mare, așa cum în trecut Imperiul Roman, da, făcuse din Marea Mediterană propriul său
său lat. Mergem mai departe. Din păcate însă, el a făcut o greșeală strategică, nu și-a dat seama că va avea de înfruntat un popor mic. Au fost doar 2000 de soldați, pe lângă 200.000, da, de italieni. Și a fost o iarnă foarte rece atunci. Armata grecească a reușit să îi atragă spre munți. Bătălia s-a dat acolo în munți, nu au reușit să îi învingă și poporul grec i-a respins până în primăvara anului 1141. Îl vedem pe Ianis Metaxas în mijlocul femeilor elene. El a avut un mare impact în acel discurs, în ziua în care a zis nu, și pe mine m-a emoționat această imagine, da? Binecuvântarea punicuției asupra nepotului. Vă dați seama că în mână avea o iconiță, da? Că îl petrecea către război, neștiind dacă se va mai întoarce. Și văzând că bătălia pentru Grecia este aproape pierdută, planul de atac asupra Greciei în primăvara anului 1941 a purtat numele de planul Primăvara, plan care s-a încheiat cu un eșec. Hitler, foarte supărat, a trebuit să intervină. Da? Planul armatei germane, planul operațiunilor militare a purtat numele de planul Marița. Dar armata elenă a început să se retragă pentru că a realizat că nu mai avea rost să mai lupte în fața a doi agresori și se va încheia un armistițiu atât cu Germania cât și cu Italia. Armistițiu încheiat pe 23 aprilie. Gândiți-vă ce înseamnă pentru creștini 23 aprilie. Sfântul Gheorghe, da? Sfântul Gheorghe, un alt mare sfânt care este sărbătorit în Grecia, urmat de semnarea păcii. A fost semnată o pace în niște condiții avantajoase, pentru că nu au fost luați prizonieri, soldații italieni, iar ofițerii și-au păstrat armamentul. Mai mult, să știți că ei au plecat în Anglia, au continuat să lupte, așa cum s-a întâmplat și cu armata poloneză, da? Și au continuat să lupte împotriva germanilor și împotriva italienilor. Bun, ce a însemnat asta pentru Europa, călcată de război și aproape ocupată de statele fasciste? Această speranță că pot să obțină victoria, că nu luptă în zadar, da? Deci a fost de o importanță extraordinară, așa cum a fost și victoria englezilor asupra aviației germane, așa a fost această victorie, să zicem, pe o anumită perioadă, dar am văzut că s-a putut ca o armată mică să facă față unei armate agresoare care era foarte bine pusă la punct și era pregătită să ocupe această țară. Ce s-a întâmplat și ce importanță spun istoricii că au această bătălie, această rezistență a micuțului popor grec? Armata germană a întârziat cu planul Barbarossa pentru că a fost nevoit să intervină în Grecia și doar așa au putut să înfrângă armata greacă. Atunci planul Barbarossa, planul de ocupare al Rusiei a întârziat. Ei vor ajunge mai târziu în Rusia și vor prinde iarna grea siberiană și așa au putut să fie înfrânți de către armata rusă. Deci, iată ce implicații în timp a avut această rezistență a poporului grec. Deci putem chiar să îi fim recunoscători pentru ce? Pentru scurtarea celui de-al doilea război mondial. Da? Pentru că, într-adevăr, înfrângerea armatei germane mai târziu în URSS a dus la scurtarea celui de-al doilea război mondial. Și voi încheia aici, văd că ați început să vă mișcați deja, să urăm la mulți ani Greciei de ziua demnității. Da? Vă mulțumesc frumos!